di 6 anni. Vizuino ara un cavolo di ciudì. Tu una carte di paduria nicălcată ți avea numai istorii bănate. Să spunea una năpârtica boa ți mânca una prici agra. Aia oa una copii după acel cavolo. Am hrăpseat o carte. Năpârtica boa a îmbiliti pravda tută de una oară, fără soară oamencă. De apoia nu mă te poate să zmină și doarme 6 meși până au lipșește. Atunci mi doiam multul la tutti ți sfaptul giungla și cu un muliv cu buie adrai rotul la meu de semnul la meu numărul 1. Era așa. A spus mușatul la meu de semnul a oamenilor mari și el i-a întrebat de se la intră frica în dălul Mutrescu. Mi-a pandisiră. Cât ți-ați năspărem eu la capelă? De semnul la meu nu spuneau la capelă. Spuneau la năpârtică ți avea măcat un elefantul și părălul fânipsea. Fecii de apoia și ți are dinăuntru năpârtica boa, ta stuchească până dușonii și oamenii mari. Dai mai ele au ananchi de mai multe exigisi. De semnul la meu numărul 2 era așa. Oamenii mari mi-au nipsiră să las de una parte de seamnile meale cu năpârtiții dinăuntru ca din afară și-ți mutrești cu mai multul să înveți geografie, istorie, matematică și gramatică. Așa-i sfații, că la 6 ani chiruiul multiaz mi fac cunoscut ca mari mașturi de suvrăpsării. Nu avui aici succes cu desemnul la meu numărul 1 și desemnul numărul 2 și asta anilor tot corare. Oamenii mari nu duchesc cu puteți de singuri. Și ca feceric nic capăiește toată ziua să lixilișește. Tiațea? Vrui, nu vrui, lipsea să aleg altă zanate și învițai să zboi cu aeroplanele. A zbuirai aproape a ioțidotul lumii și că de lihie geografia ne ajută mult. Un opriu șarcan și puteam să aleg China de Arizona. Asta ți ajută mult mă schimbă de dicheri noaptea. Așa ajung și după bana mea și cunosc cu mulți oamenii serioși. Și zui mult opininga oamenii mari. Putui de livizui de aproape. Ama asta nu mi fiați izmituiesc cu mămușatul. Când o cunoșteam, vără ți-ne parea mă mintimen. Scuteam de semnul numărul 1, ți-l țineam daima. Vreau să știu de se duchea țiva. Ama daima a nețățea. Asta este una capelă. Atunci nu mă te zburăm niti ni părtiți liboa, niti păduria nicălcată, niti stiali. Căptam sintru tu mintea lui și zburam de brici, golf, politică și cravati. Și omul mare scărșea multul că află un ahtari mintiment.
Așa i-a rămas singur, fără să am vără cu care pot să dar vără moabeti bună. Până când o armași cu aeroplanul tu ermu loc, tu Sahara, au și 6 ani. Să avea spartă țiva la motor. Și cum nu aveam cu mine ni mecanic, ni călători, mi-a cățai să dar singur motorul. Greu lucru. Timini era una problemă de bană și de moarte. Nici 8 zile nu ne ajungea apa de aviare ce o aveam. Prota seara dormie tu arina. Unul de mile largu de loc cu bană. Eram magărșit ca una pampori nicată mesia de ocean. Așa, ca mi-duiți cât mi ciudusi când o tahina mi sculă una boață nică. Zisi, te Pălăcărsescu, fă-ne un cadru cu Nauai. Cum? Fă-ne un cadru cu Nauai. Am sărit în brostul ca sfulgerat. Ani frica iocli. Mutrii măghini. Viciui un om mic, tip ca te ciudii, ține mutria în dreptul. Valoveți tu cadrul lui mă bun lui țeputui de lui Andrai m-a amânat. Ama cadrul lui nu e asta cât mă lipsit ca niclu. Nu e că batea mea, oamenii mari ani luară tot cu raiul lui mi-a dar geograf, nică de unde eram de 6 ani și nu aveam învățată altă să dar că mașii ne părtiți boa înclisi și desclisi. Bine, mutriam la asta nică fărnipsearii cu ochii mari de ciudii. Nu agărșea că eram largul 1 de mile de iți loc cu bana și nici om nu ne părea nică în chirucalia, nică era căpăit mortul, nică muria de foame, nică muria de seate, nică muria de frică. Nu ne părea aici schimbă vărăficiurat chirut mesia de ermul loc, 1 de mile largul de iți loc cu bana. Când după dui era de zbărui, adițăși, mă, ce faci oară? Și el ne-a pandisit ca un lucru, i s-a chisit ca un lucru de mare simăsie. Te Pălăcărsescu, fă-ne un cadru cu Nauai. Când o ciudia este atât mare, nu poți nu asculță. A că spari din pestepseare. 1 de mile largul de iți loc cu bana și tu periclu de moarte, scoși de tu ceanta una piată ca de carte și una piană. De-apoi, am aticni că eu învățai prota geografie, istorie, matematică și gramatică, se legiși aniclu eu fără mare orixic, nu ne-am habaris de semneți. El ne-a pandisi, nu are țiva, fă-ne un cadru cu Nauai. Cum nu aveam desemnată puteu Nauai, adrai un diețel daue de seamni ce striam să le fac. Acel cu nepărtica boa înclisă. Și multul mi ciudusii când îl luav de unicul om. Nu voi un elefant tu un boa. Un boa este multul lăhtaros și un elefant are ananghi de multul loc. La mine toate sunt mult uniți. Eu am înainte de una oaie. Desemnează-ne una oaie. Și eu desemnaie. Niclu mă tric cu multul angătan și zise, nu, asta este multul neptută. Fă-ne altă. Fece altă. Oaspilea meu s-o mărăsi fronim și cu vriare. Vezi, știi, asta nu este oaie, este birbecul, are coarne. Adrai altul de semn. Ama nu este nu fu bun.
deep calanti. Asta este molto biterna. Eu am ananchi di una oaie care zbânează nica multu chiro. Atunci, cum nu mă aveam răbdare și vreau să-mi acat să vedar motorul, adrai cu inati de semnul estu. Și el ieșuirai. Asta este unul sfinduchi. Oaia ți-o vrei tine, este înăuntru tu sfinduchi. Și mult mi ciudusii când îl luam de niclu. Asta este după și cum vrei. Ce zici? Oaia asta are un anghi de multă iarbă? Câți ani? Că la mine acasă toți sunt uniți. Sigură că va să ajungă. Ți-e dă una oaie mult unică. Dacă aplucă-te de semn. Nu e așa hădnică, mă tăia, dormi. Așa îl cunoscui Niclu Amirăluș. Doamne, domni, bună seara! Κυρίες, κύριοι, καλησπέρα. Με κλάμα Κωνσταντίν Αλθεμελή, χιοαρμân di Zagori, Γιάννηνα, și la limba armaniască este mea dimuma, limba mea cu numă, armaniască-ni. Duchescu Ghini, mă nu zburescu Ghini. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Θεμελής, είμαι Αρμάνος από τα Ζαγοροχώρια των Ιωαννίνων και η αρμανική γλώσσα είναι δική μου από μητέρα. Η γλώσσα δική μου με όνομα, αρμανική μου. Καταλαβαίνω καλά, αλλά δεν μιλάω πολύ καλά. Κομίνη ιερά Αλέξανδρου Ζιάκα, μαζί μου ήταν ο Αλέξανδρος Ζιάκας, Μάνος Σαβαράκης και ο Μάνος Σαβαράκης. Σβόρλου του Τέντε Καλ și Maria Bara și Τέντε Καλ. Bună seara, καλησπέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση, για την οργάνωση και για την υπέροχη βραδιά, για την επίσκεψή σας. Eu zboresc cu armenești, am αποφασίσει aici seara să zboresc cu ελληνικά, γκρτσέστε βαβελιτζικ, ca să τοκίτς το voice πυρπιτρέξιου να χαμπάρει και γι' αυτό αποφάσισα να μιλήσω στα ελληνικά για να φτάσει, ας πούμε, το μήνυμα που έχουμε απόψε σε περισσότερα άτομα και καλύτερα. Όταν στην Ελλάδα προσπαθούμε να γράφουμε τα βλάχικα ή να μιλήσουμε με κάποιον πώς τα γράφουμε τα βλάχικα, υπάρχουν διάφορες αντιδράσεις. Συνήθως ρωτάνε, μα γράφονται τα βλάχικα, πώς γίνεται αυτό? Και βλέπω ότι είναι ανάγκη να δείξουμε πάντα ότι υπάρχουν αρκετά ντοκουμέντα στο παρελθόν και αποφάσισα να σας τα δείξω, την ιστορία της γραπτής βλάχικης, για να είναι πιο γνωστά αυτά τα πράγματα. Και βέβαια υπάρχει και η αντίδραση που μόλις βλέπουν τα λατινικά γράμματα και μόλις ακούνε το τσίτσι και το έσκου, νομίζουν ότι ρουμανική προπαγάνδα. Παρόλο που διαφέρει βέβαια και πιστεύω και ελπίζω ότι και κάποιος που δεν μιλάει καταλαβαίνει τη διαφορά και ακούει τη διαφορά της γλώσσας, των γλωσσών, και ελπίζω ότι είναι και μια επιτυχημένη προσπάθεια να μεταφράσουμε, γιατί συνέχεια όταν αποδίδουμε μια γλώσσα, και για αυτό το πράγμα θα μας πει περισσότερο η Μαρία,
να επιλέξουμε κάποια μορφή. Τη βόρεια, τη νότια, πόλεις, χωριά. Όλα αυτά πρέπει να επιλέξουμε, ας πούμε, ποια γλώσσα και ποιες λέξεις και από πού θα πάρουμε τους νεολογισμούς, τις νέες λέξεις. Ας κάνουμε λοιπόν μία μικρή βόλτα και όταν σας ενοχλώ και δεν βλέπετε την οθόνη θα κάτσω.